așa proastă. Hei, salutare tuturor, eu sunt Sebi și bine v-am regăsit la al 4-lea sau al 3-lea episod din Minecraft în pustiu, nu știu sigur. Hai să începem. Poate reușim să vină și Ionuț. Și după cum puteți vedea, am făcut rost de niște de o găleată cu apă și de lavă. Și m-am mutat aici cu Ionuț pentru că aici vrem să ne facem o casă. Și da, eu acum normal vreau... What the fuck is going up? Da, în fine, hai să ne facem un host, un stone hoe. Dar de fapt, ia să iau eu lopățica. Bă, lopățică, vină cu lopățică. Ok, și poate îi merge și lui, poate că îi merge și lui Ionuț Minecraft să intre și el cu noi, pentru că am încercat de o grămadă de ori, am filmat un episod 3, mi s-a șters. Nu știu cum, dar mi s-a șters. Tocmai acum câteva minute și era un episod foarte bun. Și l-am pierdut. Să-i facem înmormântare acum. Da, în fine. Hai să continuăm. Vreau să sparg aici niște pământ, să reușesc să fac o fermă. Pentru că știți că am luat și morcovi din sat și că am luat și seeduri. Dar da. Hai să sperăm că o să ne reușească. Că o să ne reușească ferma asta. Că dacă nu ne reușește, mă împușc. Da. Mi s-a spart lopata. Perfect. Deci, cea mai bună zi din viața mea. Dar ce se aștept de la o lopată de piatră. Ok. Avem 16 seeduri. Doamne ferească, Sfântul Dumnezeu. Era să zic că nu mai am de-asta, că nu mai am morcovi. Cream că nu mai am morcovi. Auzi la mine. Cream că nu mai am morcovi, fraților. Doamne. Fraților, și dacă reușim să strângem cel puțin 20 de like-uri, pentru că eu nu vă cer mai mult de 20, vom continua cu această serie. Deci dacă reușim să strângem 20 de like-uri, vom continua această serie minunată. Pentru că știu că unora dintre voi le place seria asta. Și sper să le placă și altora. Dar da, deci bun, în sfârșit a intrat și Ionuț. A intrat și Ionuț, fraților. Mersi Dumnezeu! Ok, uitați-l și pe Ionuț. Bă, tu continuu style. Bă, vino încoa. Hai repede. Tai copacul ăsta. Uite copacul ăsta. Ăsta. Stai să-ți fac eu loc. Da. Bă, știi ce vreau să-mi faci? Nu ăla! Ăsta! De aici! Aici de unde sunt eu. Dar mai întâi hai să încercăm aia. Bă, eu mă bag într-o groapă, da? Și tu mă acoperi cu pământ. Dar de fapt lasă mă acopăr singur. Acoperă-mă să văd dacă sapă câinele după mine. Că am văzut un videoclip unde în pământ, nu mă vezi? Doamne, nu vede niciun om care stă în pământ. Nu vede. Ești chior. Bă, mă duc să-ți iau ochelari de vedere? Bine, du-te și ia-ți. Bine, tu continui să spargi. Eu mă apuc de fermă. Ok, deci ferma ar veni 1, 2, 3, 4. Stați, m-am buburit. 1, 2, 3, 4. Nu, aici ar veni ferma.
Fac. Ok. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Da, bine. Una. Dă-te, mă. Una. Nu mai da mine. De ce? Sare câinele și mă omoară. Da, nici nu dă în tine și te omoară. Una, Ce vine numai după mine? 2, 3, 4. Că l-am pus eu pe tine, da-aia. Acum taci. Nu vezi că număr. Ia, stai jos. Pițar cățaua să fie. Pam, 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 pam. Da, pune-mi-l mie în chest. Pam, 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 pam. Eu mă ocup de ferma noastră minunată. Am găsit o oaie. Ai găsit o oaie? Lasă acolo. Nu, te Ce ai, mă, noi nici n-avem casă și dai pe dificultate 1. Ce ai, vrei să mori? A, ăsta vrea să moară și nu știi cum. Păi las că te omor eu dacă vrei să mori. Atunci, ia stand up, dă-te câinișturi aici. Bă, deci am făcut odată o fază șmecheră pe o mapă, am intrat cu o săgeată în sus și a venit în mine. Și câinele meu m-a atacat pe mine, că mi-a dat singur o săgeată în cap. Deci am rămas mascat la faza aia. Dar ce am luat eu numai 9 morcovi, eu plantez mai mult. Bă, plantez toți morcovii. Să facem mai mulți. Îi multiplicăm. Bă, dar nu e din chestul meu. Eu iau din chestul meu. Nici tu din a meu să nu iei. Bă, Iar te-a scos. Bă, boschet, hai. Fraților, și să vă dau un pont. Dacă aveți cățel și ați dat în el, da? Ați dat în el și mai are un pic și moare. Știți ce puteți... ok. Ai sărit tu aici, nu? Știți ce puteți face să nu mai moară? Ce-ai făcut mai aici? De unde? Bă, sidurile astea sar singuri. Bă, mă duc repede până în sat să mai iau o găleată cu apă, că nu avem de ajuns apă. Nu avem apă când ne trebuie. da. Bă, eu trebuia să iau un de-ăsta, un furnace. E, lasă-le, le-am pus deja. Nici nu mai trebuie să luăm pentru că le avem pus. Și da. Și un crafting table pot să fac eu să strâng. Nu, că ai crafting table acolo. De ce să mai faci altul? Bun, am luat a. Să-l las la mine. E, da. Eu nu am niciun crafting table la mine. Abia de am și eu 16 bucăți de lemn. 16, dar vezi care nu este, că l-am pus la tine. Da, bine. Acum știu. Vorbesc doar eu, că sunt bossul boșilor. Tot ai luat unul. Că ți l-am văzut în mână. De unde oare? De unde naiba să știu? De ce l-ai văzut? Adică ce vrei să spui? Eu n-am voie să mă uit? Nu. Ok, bun. Acum am pus apă, pământul va sta. N-ai văzut unde mă uit. Ia jet, câine. Rușine să zic. Rușini... Ionuț, Bă, rușăniecă. vezi că iar asă de câteva sage unde le-ai pus tu. Unde, mă? Uite acolo, în colț, unde am pus. Rușăniecă, Ionuț, rușă. Nu ticoalea, bă! Unde? Nu ticoalea, N-a sărit. nu ai pus înseamnă. Păi, logic. Acum taci. Că te-am lăsat să vorbești și ești curalivul satului. Taci. Când de repede ai venit? Trebuie de 5 minute. Taci, da. Unde te duci? Hai, bă, trebuie să ne culcăm. Că dacă nu ne culcăm, iar plouă. Eu mă pun în pat, am patul de sus, Că eu am chestul de sus, frate. Oh, ce drăguț stai. Hai, culcă-te odată.
Culcă-te! Gata! Bun, acum termin. Da. Și hai să continuăm să spargem dirtul. Bine, o să mai modelez zona off-camera pentru că... Bă, dar noi ar trebui să fac... Bă, ia, câtă piatră avem. Bă, dar de fapt ia dă-te. Veți face o mină? Taci, mă. Bă, nu fac nicio mină. Am găsit eu la Andy's World. Ați, mă rog. Ce? Taci din gură. Dacă tu deci îmi pui niște întrebări atât de stupide, doar uită-te și tu. Hai, uite-o, hai, aici, hai. Hai, vino. Hai, vino. Ăsta era de 3 în jos. Cum ar veni? Boi proaste. Vezi? Așa zic cum ar veni în țară. Păi da, ăsta e un țar. Un țar Și din... aici mai aduci animale. Păi da, pot să mai aduc oi, vaci și le mulțim și uite așa face băiatul rost de lână. Eu mai caut. De carne, Da, păi da, tu stai acolo, că eu mai caut. soar de lapte. Da, bine, am înțeles. Hai, tu mai stră... Doamne, deci, văzusem o floare, credeam că este o oaie. Am început să am vedenii. Bă, știi unde să găsim noi multe oi? În sat. Du-te tu, că eu nu știu unde. Păi asta mă duc eu, că și așa eu am... Eu am lână. Și eu pun lână de-asta, grâu de-asta, orz, cum eu zice. Ia. Wait. Nu, în fine. Ce faci? Bă. Nu mă arunc. Dacă tu ai venit să mă enervezi, frate, mai degrabă... Că din câte văd, tu ai venit doar să mă enervezi. Na, dacă vrei să te plimbi, plimbă-te. Că dacă te rătăcești, eu nu mai vin după tine. N-ai decât. Da. Stați să mai iau de aici niște weed. Pam. Ok, 15 weed-uri. Uite, am văzut o oaie. Perfect. Ok, ia să mai caut oi. Am găsit un porc. Las-l acolo. Poți să-l luăm și pe ăla. Ok, am găsit încă 2 oi. Deci mai avem 2 oi pentru acasă. Ce ciudat asta, na, 2 oi pentru acasă. Ei, în fine, fraților. Aici se va încheia și episodul nostru. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați un coment și să vă abonați. Eu am fost Sebi și v-am salutat. Pa!